în vitro este o codobătură și un codobăturoi. Codobăturoiul codobăturește codobătura, codobătura nu poate codobături codobăturoiul. Cosașul Sașa, când cosește, cât 6 sași, sașul cosește. Și sus și jos de casa sa, sașul cosește și spune sieș. Sunt Sașa cosașul care cât 6 sași cosește și în sus și în josul casei cât 6 case. Până când a cărămidărit cărămidarul pe cărămidăriță, a cărămidărit cărămidărița pe cărămidar, la fel cum ar fi vrut cărămidarul să cărămidărească pe cărămidăriță. Capra neagră în piatră calcă, cum o călca în patru, capra crapă capul căprii în patru, cum a crăpat piatra în patru. Capra neagră calcă în clinci, crapă capul caprii în cinci, cum a călcat capra în clinci. Capra paște lângă casă, capul căprii crapă în șasă. Capra noastră n-are lapte, crăpa iar coarnele în 7. Capra în piatră a călcat, piatra în patru a crăpat. Povestea s-a terminat. Unde trei și Ceea ce Cicero, ce mângenilor degenerate n-au acceptat-o Cezar și ceata ingenioșilor cetățeni certați cu cerințele cercurilor centrale.